Și spune-ne, Amalia, cum o percepi pe Maria? 1715, un castel în Marea Britanie, dar de fapt e Scoția, seamănă mai mult cu Scoția decât Marea Britanie. Înăuntru percep o sală de clasă cu o femeie cu un corset din ăsta, cu o rochie, cum se purta pe vremuri, dar cu un corset foarte, foarte strâns. Predă predă copiilor de vază din castelul respectiv. Pe ea o găsesc pitită după ușă, este fată de sclavi. Poftește, tânjește să fie și ea școlită acolo. Ce îmi place la ea este că e atât de deșteaptă și ce vede pe după ușa aia că instruiește, ea imediat pune în practică. Așa se școlește, așa învață. Dar are dorința asta foarte acută de a deveni și ea cândva un profesor, un învățător, un om important care predă. De aici vine dorința de a da informație, de a învăța și de a instrui pe alții. Și pe de altă parte, ce emoții a acumulat acolo? De ce? Dorință. O dorință exagerată, o dorință care a ținut-o în piept, dar, cum să spun, mi-o arată imediat după Timus aici. Și în momentul în care se entuziasmează foarte mult, mi-arată că ea nu simte emoțiile în stomac, ea le simte undeva aici, în jurul timusului. O afectează la acest moment? Creează ceva, blocaje, ceva? Îi creează blocaje pe relaționare. Nu știe să exprime emoțiile respective și nu înțelege câteodată de unde e entuziasmul ăla. Adică observ că în momentul în care vede un copil că e ascultător și o privește cu duioșie, cu gingășie, la fel percep că și inhibă emoțiile tot aici, sub timus. De acolo plânsul ăla nodat în interior, nu în exterior. Înăbușit așa, în interior. Deci ea nu prea se exprimă nici în prezența copiilor cu care lucrează la școală, înțeleg? Nu știe să-și gestioneze emoțiile și nu vrea asta. să arate vulnerabilitate. O chestie care mi se pare, că, acum că tot spui de blocaj, de aici și problemele de dublu vedere. Îi percep e ca și când i s-a dezlipit retina, îi percep două iriși, două retine. Îi percep ochiul dublat. Câteodată își revine, dar câteodată se dublează, tot de la emoții. Nu îi percep niciun implant acum când mă uit la ea, dar îi percep ochiul dublu. Deci de acolo s-a creat vederea ei deficitară. De la această puternică emoție din trecut. Câte vieți în urmă a fost asta, Maria? Asta este precedenta, când mă întrebi acum. Dar per total, când mă duc și dau ocol roată ei, îi percep 728 de vieți în ultimul ciclu actual. Iar ca ADN predominant, în momentul ăsta, îl percep pe cel andromedan. Știe de ce a venit pe Terra? Care e scopul vieții, experienței pe Pământ? Spune că a venit după un membru al familiei galactice, după Andromeda, dar în momentul când a ajuns aici, a intrat sub vălul uitării, a intrat în matricea, nu de uitare, mi arată matricea paralelă, una care trece pe lângă alta, iar el deja, membrul respectiv fiind bărbat, deja și-a terminat ciclul și e ca și când s-a ridicat și a rămas singur aici și nu mai știe cum să iasă. Înțeles. Câtă energie a sufletului are ea acum?
56 mi-arată ca energia sufletului, decât că îi presimt că are o problemă de respirație. E ca și când mental atât de mult a admirat îmbrăcămintea acelei femei în viața respectivă, încât imaginar și-a pus un corset de jur împrejurul ei și, cum să spun, și l-a tot strâns, și l-a tot strâns, și l-a tot strâns. Iar chestia asta, când mă uit la ea, presimt că are dificultăți de respirație. Ca să înțelegi, Maria, cât este de important ce creăm noi cu mintea, cu gândul, cu emoția. Dorințele noastre se transformă în realitate. Spiritul meu spune că e plus și minus. Aici, una la mână o constrânge, îi creează și nervozitate ca emoție predominantă și disconfort foarte mult, dar faptul că ea n-a mai putut să mai respire în energetic, asta a făcut-o în fizic să se lase de fumat. Aici e plusul și minusul. I-a adus un avantaj, adică aglomerația asta de tensiune în care a fost. Da, pentru că spiritul tău spune că nu putea să intre și aerul și fumul totodată și a trebuit să renunțe la unul dintre ele. Aproape forțat, corect. Foarte bine. Așa. Hai să vedem dacă mai vrea să-ți arate ceva. Nu mi-arată. Atunci hai să vedem la contracte. Nu știu ce se aude, la mine se aude. Nu se aude la tine, mai degrabă la ea se aude. Bun. Hai să chemăm contractele. Maria, n-ai microfon, n-ai căști puse, da? Nu. Nu. N-am mișcat telefonul cum de la începutul ființei. Da. Am uitat eu să spun că fără căști se aude zgomotul de fond uneori, nu mereu. Bine, hai să vedem dacă nu se oprește, o să trebuiască să oprește microfonul, doar microfonul de la tine. Hai să chemăm contractele, Amalia, să vedem cu cine a colaborat și la ce entități e pregătită să renunțe și contracte. Eu am să le chem pe toate, prin ea, cu acordul ei, toate entitățile, din toate timpurile și spațiile, cu toate contractele, copiile, punctele, subpunctele, hologramele, absolut toate, la care ea este pregătită să renunțe. Cât număr până la 3, vin toți în fața voastră. 1, 2, 3. E pe ierarhia asta joasă. Iahve e prioritar, dar pe accepturi și permisiune are și influențe demonice. Dar îi percep și arhoni, care tot așa nu au contract, dar ăștia îi provoacă nervozitatea zgomotului. De aici dorința ei continuă de a avea liniște, pentru că mintea ei face zgomot. Fac zgomot ăștia. Iar ca și puncte în contractul principal, îi regăsesc confuzie, singurătate, îndepărtare, alungare, stres, durere, rușine, opreliște, povară, supărare, neodihnă, indecizie și confuzie. A mai fost și tristețe, dar e șters. E doar amprenta lui. Bun. Dai comandă, Maria, că îți imaginezi un foc purificator lângă tine și dai comandă ca toate aceste contracte să fie aruncate în focul purificator acum, cât număr eu până la 3. Absolut toate. 1, 2, 3. Da, s-au ars și acum spiritul meu îi revocă
ritualurile de botez, de cununie și permisiunile date Prin demonilor religie. și arhonilor. Bun. Mhm. Foarte bine. Din toate timpurile și spațiile, toate procedurile, toate procesiunile, da. Bine. Acum hai să facem scanarea, să vedem ce au lăsat în corp și după aia mai vedem punctele. Are o croniță pe cap. E înscăunată regina durerii și a singurătății. A fost conectată la calculatorul central, percep. Este conectată la sursa falsă. De acolo și presiunea care o simte câteodată în cap, eu percep mai mult pe partea dreaptă. Într-adevăr, foarte multă energie stagnantă am început să-i curăț pe partea dreaptă. Emisferele sunt puțin congestionate, ambele. Aici la ochi e de refăcut. Îi scoate de aici, din timus, îi scoate o semilună. Asta îi îndepărta prietenii. Îi ținea la distanță. Are între inimă și sub braț, pe partea stângă, are ca un fel de stea. Dar e o stea în formă de ciupercă. Înăuntru văd că are un fel de mecanism când se desface. Asta îi provoacă insomnii. E ca și când ceasul interior, dar și metabolismul, îl dă când înapoi, când înainte. Mi-arată că îi inversează nu polaritatea. Maria, oprește totuși sonorul, dacă poți, te rog, că se aude în zgomot. Și o să, la tine, și o să-ți dăm noi de veste când să-i dai drumul, dacă te întrebăm ceva. Perfect, perfect. Gata, Maria. E ca și când îi inversează bucuria nu cu tristețea, bucuria cu mirarea. Inversează ziua cu noaptea. Dacă are insomnie noaptea, mai mult ca sigur are momente când o ia somnul ziua. Și tot așa, asta îi face. Îi inversează normalitatea. Da, dar ele întoarce efectiv, în sens invers. Corect. Bun. Altceva, scoatem tot, aruncăm în focul purificator, destructurăm, anulăm, anihilăm, dezintegrăm. Are pe bilă, de fapt, toată bila ei e formată din... îi percep ca niște pioneze, bătute una lângă alta, ca și când am lipit noi niște pietricele. Deci toată e îmbrăcată în pioneze de astea. De aici și percep că a avut și veziculi biliari. De aici și lenea, îmi vine să zic, dar nu este lenea de a face lucruri. Mai degrabă e senzația aia de a sta. Oboseală, da, un fel de oboseală, la letargie, da. Acum percep că îi le scoate spiritul pe fiecare în parte. Spiritul ei, ai zis, lucrează? Sau Al meu. Al ei vine, pleacă. E ca și când încă nu face aderență cu câmpurile ei. Da, mai trebuie să înțeleagă. Cu frecvența ei. Da. În spate, unde se termină nervul vag, îi percep ca un fel
de busolă. E o busolă care văd scris pe ea nord, de desubt sud, dar aici unde ar trebui să fie est și vest nu scrie nimic, e gol. Faza e că avea legătură cu implantul ăla, care era sub inimă. E ca și când o ținea în picioare, chiar și când nu mai putea. Parcă era împiedicată să se așeze. Nu se orienta când era nevoie să se odihnească. Corect. Dar asta e provocat totodată și senzația aia de tăiere și de răcoare. Așa mi-o explică spiritul meu. De tăiere și de gheață, de răcoare la spate, între rinichi, la șolduri. Bun, ce mai are de eliminat? A fost tăiată aici în burtă, cum ar veni, spre ovarul drept. Are înfiptă barda, ca o bardă, așa, nu ciocan, ca o bardă. Da, ca toporul, da, o știu. O chestie din aia așa, o are înfiptă aici, în ovarul drept. De aici durerile care le avea în timpul actului sexual, de aici nelubrifierea, de aici durerile menstruale, de aici senzația de nod în ovari, îmi vine să zic, congestionare, rigiditate, usturime, câteodată și secreții. Era modul corpului de a se strădui să elimine în energetic implantul ăsta. Câteodată mi-o arată de câteva ori că e ca și când mergea și dintr-o dată i s-au împletecit picioarele și îi venea să pice în nas, cum ar veni. Coarda asta este foarte lungă. Îi ajunge până în jur de genunchi. Îi scoate foarte multă remușcare, adversitate, euforie, supărare. Îi le scoate din ficat, din tot ficatul, din stomac, din intestine și din vezica urinară. Acum îi scoate corsetul ăla. Și la sâni îi curăță ca un fel de... Nu arată ca larvele astrale. Ai văzut când dai focul și iese, sar chestiile alea în aer? Resturile alea arse de la lemne sau ce este, da? Resturi de funingine. Ceva de genul, da. Dar ca un fel de funingine, dar are așa niște chestii mai lunghețe. De deasupra sânilor, predominant sânul drept, cu umăr, cu tot. Încheietura cotului de la mâna dreaptă a avut mâna tăiată. Eu percep, cum să spun, e pusă lipită. Nu are aderență bine aici la cot. Care mână? De acolo are mână, dar nu e lipită. Dreapta. Dreapta, așa. Nu e lipită bine. De aici și senzația că parcă intră aer, parcă intră răcoare pe aici, pe la cot, către exterior. De aici și amorțeala mâinii. De aici și senzația de, nu mână întărită, blocată, de mână blocată. Rigidă, așa, la încheietură. Da, inclusiv percep că când îi se blochează mâna respectivă, degetele astea, inelarul și degetul mic, parcă îi rămân așa... Înțepenite. Da. Bun. Scoate tot, da.
Două avorturi îi percep. Nu sunt în câmpul ei. Îmi spune partea ei subliminală că i-a trebuit ceva timp ca să treacă și să vindece greșeala asta de a-i da afară. Acum să curețe bine, să înțeleagă bine, să se ierte, să se accepte, să Am elibereze. în spate are o formă de reptilian. Nu este entitatea propriu-zisă, este amprenta respectivului. Dar când și când reptilianul ăla vine și face aderență acolo. De acolo și senzația de a sta gârbovită. De acolo și senzația de răcoare. Parcă îi sufla cineva prin păr, așa, parcă îi trecea vântul prin păr, doar la ceafă, știi? De acolo și umerii grei, care parcă o apăsa așa cineva pe umeri, în jos. Și mai scoate ca niște, îmi vine să zic guvizi, după piciorul stâng, de la genunchi până la gleznă. La împământare o să-i lucrez la ochi, pentru că nu îi văd din planturi. Asta cum îi spune? Ca și centri problematici, percep că are un blocaj destul de mare pe chakra rădăcină, pe chakra inimii și pe chakra celui de-al treilea ochi. Nu funcționează foarte bine nici sacrala, dar spre deosebire de blocajele ăstorlalte, e ok. Hai să te uiți care era cauza pentru care făcea șoc anafilactic când era înțepată de viespi. A fost otrăvită. Îmi arată o broască, dar nu mi-arată, cum să spun, îmi arată o broască, dar cum să spun, broasca o văd în față și mi-arată cum ea a călcat, vrea să treacă o apă peste niște pietre și percep parcă ar fi un arici făcut ghemotoc cu niște țepi așa. Și când mă uit la broască, peste țepii ariciului sunt urmele veninului de la broască. Și-a călcat în el. Una dintre toxinele veninului respectiv se regăsește în veninul introdus de viespi. Este o asemănare. I-a provocat moartea atunci, o moarte lentă, mai degrabă a murit înnecată, că a picat, a paralizat și a picat cu capul în apă. Apa nu era foarte mare, dar a sufocat-o. Dar a omorât-o necul înainte să o omoare toxina. Bun, deci tot cumulul ăla de toxină, de senzație, de emoție și-a creat un mare, mare blocaj. Hai să îi scoatem din emisferele ei toate aceste blocaje și din câmpurile ei, toată această amintire, toate aceste creații ale ei, care o determină astăzi să facă, astfel încât ea își dorește foarte mult să elimine toată această cauză, cu toate urmele, cu toate amprentele, 1, 2, 3, de oriunde, din câmpurile ei, din corpul ei, din toate celulele ei. Din cap, din ochi, predominant din picioare. Și mi-arată că inclusiv când face șoc anafilactic, prima senzație care o simte în corp e cea de umflătură cu ace. Și are momente când în tălpi simte ace, ca și când parcă îi se bagă așa ace multe, spini în picioare, în tălpi. Bun. A ieșit-o, da? Hai să vedem ce emoții mai are de scos, ce mai este pregătită să umilință, vinovăție, nevoia de înaintare, rezistența la schimbare, după peste tot le scoate pe astea. Îi scoate din cap încăpățânarea, îi scoate din spate povara, greutățile,
trauma, abuzul, suferința, sacrificiu, tot din spate, ceafă, rinichi și încoboară așa pe genunchi în jos până la călcâie. Nesiguranța toată, de oriunde ar fi. Din piept, din stomac, din ochi, frica că pierde controlul ca emoție, scoate din ochi, din stomac, din mâini, din abdomen. Nemulțumiri, grijă excesivă. Și stres, scoate din frunte, din gât, din stomac, din intestinul gros, din zona genitală și prea puțin din vezica urinară. Toate fricile, dacă are pe undeva. Are frici, dar îi scoate așa suav după peste tot. Unele sunt neconștientizate. Da. Și abia acum a venit spiritul lângă ea. Oh, super! Gata, ai ajuns la o frecvență corespunzătoare. Foarte bine. Acum să-i curățăm și linia de potențial de suferință, Amalia. Incertitudine, nervozitate și absurditate, 3 are. Mhm. Le curăță pe toate, le luminează cu noua ei frecvență, este decisă, hotărâtă să le dizolve acum pe toate și să-și creeze o altă proiecție de viitor, de prezent, cu tot ceea ce își dorește, cu liniște absolută, cu sănătate totală și permanentă, cu relații perfecte, cu ea însă și în afara ei, cu întreg universul, cu tot ce-ți mai dorești, cu siguranța locului de muncă. Iată, Maria, poți să-ți creezi acum, să fii în siguranță până la pensionare, ca să poți să fii liniștită și tot ce mai ai tu nevoie îți propui acum aici, pe această nouă linie de potențial. Și când e gata, merge mai departe, Amalia. Da, e foarte rapidă. Da? Bun. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, atunci astrale inferioare, entități și câmpurile lor, absolut toate se deconectează și curăță legăturile. Și ia energia de acolo și șterge urmele și își propune că refuză să se mai conecteze cu ceea ce nu este necesar, cu ceea ce nu este de folos, cu ceea ce o obosește sau o debusolează sau o dezechilibrează. Absolut cu toate acestea egregoare. Acum este hotărâtă alături de spiritul ei. Dar deocamdată mai avem să curățăm și cordoanele și apoi. Așa. Să cheme acum toate persoanele, inclusiv vecinul care face permanent zgomot și îi tulbură liniștea, fostul soț, copilul, toate persoanele din viață. Maria, nu te-am întrebat de părinții tăi și dacă ai surori, frați, ceva. E bine să știm, o să le vadă Amalia, dar deschide-te, rog, microfonul și spune-ne dacă... Mama trăiește, tata e mort de 8 ani, bunicii sunt morți, mai am un frate, mai mic decât mine. Îi chem pe toți, bun. Închide și îi chem pe toți în gândul tău să vină ca să curezi toate aceste cordoane cu ei, să te eliberezi și să îi eliberezi în acest fel, prin această energie de frecvență înaltă la care ești acum. Dai comandă ca toate acestea... Da, înainte de asta să ne spui, Amalia, dacă e ceva semnificativ. Da, s-a încheiat karma cu fostul soț, de aici declicul lor, adică încheierea lor totală.
Dar în schimb aproape toți sunt karmici. Bine, n-aș spune karmicul ăla negativ. Sunt lucruri nespuse între ei toți, dar se cunosc în alte vieți. Cel mai luminos cordon e cel cu băiatul. În schimb, vecinul îl percep puțin miștocar. E ceva de genul, aha, vezi cum e? S-a întors roata acum. Și l-am întrebat ce vrea să însemne chestia asta, la care el îmi spune, zice, și aduce ea aminte adolescențele alea în care bea, fuma, curvăsărea și mă țineam muzică de nu puteam să mă odihnesc. Acum îi dau să se sature. Din viața asta e vorba sau din alte vieți? Nu e din viața asta, e mai multe. E mai multe, spune. Da, așa vorbește el, probabil. Da? E mai multe. Bun, deci au fost mai multe vieți între ei în care s-au șicanat. Bun, acum, să curețe cordonul cu el în mod deosebit, să-i ceară iertare pentru ce a făcut, așa pe înțelesul lui, să îl accepte, să șteargă, să curețe cu iubire toate aceste pete umbre negre pe care le-a creat pe cordon din toate viețile, din toate timpurile și spațiile. Și tot ce mai are de făcut pe cordon cu el și cu ceilalți, astfel încât să curețe absolut toate cordoanele cu toate persoanele pe care le-a întâlnit de când s-a născut în această viață până acum. Să curețe și inclusiv cu transgeneraționalul, cu tatăl și cu bunici, străbunici și tot ce are. Să transmită informații, să le spună tuturor, să aibă grijă de sufletul și de spiritul lor, că e cel mai important. Doar așa se pot elibera și își pot crea o viață frumoasă oriunde s-ar afla, să aibă încredere în sufletul și spiritul lor. Face exact ce trebuie, spune tatăl ei. E bine, face exact ce trebuie. Bun. Nu percep nimic ieșit din comun pe transgenerațional. Bun, hai să le transmitem și lor informația că pentru a le fi ușor, a le fi bine, a simți libertatea, este nevoie să se deconecteze de toate atașamentele pe care le au pe pământ, pe care le-au avut vreodată, astfel încât să simtă puterea interioară și libertatea de a-și crea singuri realitatea. Și acum mergem mai departe. A tăiat cordoanele, e eliberat. Te-ai eliberat, Maria. Dai și tu comandă să se taie cordoanele cu tot și toate. I-ai eliberat, i-ai iertat, i-ai acceptat, te-ai eliberat, i-ai iertat, i-ai acceptat. Da. Acum să chemăm spiritul, nu îl cheamă, că el acolo, e acolo în tine. Este, uite, eu fac nu e corect, adică ce spun, ca și cum, într-adevăr, e vorba de frecvență, nu e vorba de distanță. Acum îl percepi, frecvența s-a modificat, sufletul, spiritul se află în tine, Maria, roagă-l, te rog, să-ți dea un semn pe corpul tău ca să-l percepi, să-l simți, ca să-ți crească încrederea în tine și în colaborarea cu toate părțile tale energetice. Și dacă vrei să ne spui după aia, dacă l-ai perceput, dacă nu l-ai perceput, nu e nicio problemă. Mergem mai departe, în timp ce ea este atentă la corpul ei, să vadă dacă îl comunici, creezi o comunicare cu spiritul, cu eul tău interior, ca să zic așa, și îi spui că vrei de acum să rămâi în continuare în colaborare, să îl simți, să-l auzi, așa. Simt pe față, așa mai cald. Nu știu. Așa. Foarte bine, Maria. Felicitări, iată ce bine ai conlucrat. Așa, acum ai închis, acum mergem mai departe. Maria, și-ți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc
până în centrul pământului și te conectezi cu acea sferă strălucitoare, pură a pământului. Te conectezi acum cu iubire și recunoștință pentru tot ceea ce a făcut pământul pentru tine, pentru tot ceea ce înseamnă colaborarea, comunicarea ta cu pământul și te vizualizezi ca fiind un canal de lumină între centrul pământului și centrul capului tău, te umpli cu această frecvență și simți cum îți crește încrederea în tine, puterea, stabilitatea, curajul și puterea de a crea. Acum din creștetul capului tău, rogi sufletul și spiritul tău să-și amintească frecvența către sursa pură și conștiința universală de unde ai venit și să te conectezi acum cu această frecvență curată, iubitoare, pură, de iubire adevărată, necondiționată. Și să-ți amintești matricea originală prin care să-ți recuperezi toate valorile, toate puterile, toate capacitățile tale. Iubirea ta, voința ta, puterea ta, libertatea ta, încrederea în tine, voința ta și toate celelalte, te întorci în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, te conectezi cu sufletul și corpul tău și celulele tale. Și acum lucrezi la ochi și la mână. Așa. Și acum accepți, Maria, frecvențele corespunzătoare pentru a se lucra pe organele care erau mai slăbite, pentru a-și recupera capacitățile pe care le-au avut conform matricii originale cu care ai venit din sursă, prin care tu erai proiectată să vezi perfect, să-ți folosești organele și între corpul la întreaga capacitate. Și aceste frecvențe pe care le activează Amalia te va recupera în totalitate, în timp. Nu sunt frecvențe, lucrez cu lumina de la împământare. Doar cu lumina de la împământare? Și de la sursă, da. Așa. Bun. Da, lumina corespunzătoare pentru corpul ei, pentru nevoile ei, da? Da. Ea a lipit foarte bine, atât încheietura mâinii, cât și la ochi. Sigur a simțit ca un fel de căldură. Acolo la încheietura mâinii, unde era dintr-o viață separată. Și a mai umplut puțin unde a fost barda respectivă. I-a cicatrizat rana aceea. Bine. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte, în cap, fizică. Așa, acceptarea și integrarea energiei masculine cu energia feminină, să echilibrăm un pic și emisferele, stânga cu dreapta, să comunice, să fie luminoasă, să fie liniștită, echilibrată în deciziile ei, să vadă cu claritate ce e mai bine pentru ea. Și acum reglăm și centrii energetici, după forma, mărimea, culoarea, viteza de rotație corespunzătoare corpului ei la acest moment. Extindem energia către câmpurile ei și curățăm din câmpurile ei orice amprentă a trecutului neplăcut. Dacă a mai rămas ceva, ștergem. Amplificăm câmpurile, destabilizăm după culoare, formă corespunzătoare, astfel încât să devină protecție permanentă pentru ea. Extindem energia în casa ei și curățăm casa. Vedem dacă există vreun portal. Da, îi închide un portal între baie și sufragerie. Bun. Și foarte multă, de asta cum îi spune, foarte multă energie stagnantă prin curte îi percep. În colțuri mai ales. Și pe mașini.
și pe mașini să dizolve orice amprentă a emoțiilor trecute, a creațiilor, gândurile ei, să destructureze tot ceea ce nu este de folos. Și într-unul dintre garaje e ca și când i-a șters o amprentă însemnată, așa i-am auzit spiritul că spune. Se pare că era ceva acolo. Un reptilian. Care se hrănea cineva. Ok, să șteargă acum pentru totdeauna, cu hotărâre, cu convingere, fără drept de a mai putea pătrunde acolo să-ți propui, Maria, pentru că intenția ta este decizie, este lege în câmpul tău și nimeni nu are voie să le încalce. Bun. Robinetul abundenței, dacă s-a terminat cu toate, să vedem cum se află. Picură, dar în momentul când ne-am dus să ne uităm, am văzut că a ieșit un fel de negură, ca un fel de păcură înainte. Ca și când s-a curățat rugina aceea. Când nu mai folosim apa o perioadă, ai văzut, curge așa, cam ruginită. Aici era o păcură așa. Și acum a început să iasă clar, să curgă clar banul. Bun, să se șteargă orice amprentă a ei, a fricii de viitor referitor la venituri și la bani, că serviciu, că așa, că mai are puțin până la pensie și să nu fie dată, scoasă din funcție, să se șteargă orice îndoială, orice frică, orice emoție, orice grijă despre asta și să-și creeze stabilitate în acest fel și tot ce este nevoie pentru ca ea să aibă siguranța serviciului postului pe care se află până la pensionare și vezi dacă mai îi recomandă ceva spiritul, dacă nu. Să găsească liniștea în interiorul ei și să se odihnească. Dacă te permite vecinul. Da. Așa. Relația cu... Bun. Hai să vedem acum cât la sută s-a recuperat energia sufletului. 100%. Conștientizare? Aș zice 86%, dar îmi fluctuează între 83-86. Metabolizare câte zile are? 6 zile. Bun, cam asta a fost tot. I-aș făcut și recomandare. Acum deschide puțin, n-am încheiat. Maria, vreau să ne spui dacă ești ok. Deschide un pic microfonul, rămâi acolo, nu te ridica și spune-ne dacă ești bine și dacă mai ai întrebări, nelămuriri. Cu întrebările e ok, nu? Ok, le-am atins pe toate. Spune-ne dacă te-ai regăsit în descrierile Amaliei. Da. Da, perfect. Așa a fost, da, tot ce ți-a spus. Și cum te simți? Foarte bine. Să simte vreo schimbare, o diferență față de început? Da, da. Ești bine, sigur? Nu par prea entuziasmată, de asta te tot întreb. Sigur ești bine? E bine. Da, sigur. Ok. Ce simți? Ce stări ai în corp? De când am început ședința, am un flux rece între pălmi. Am stat cu palmele în sus și fluxul ăla parcă acum a încetat, dar venea așa foarte, foarte rece. Mi-a produs o senzație de frig, iar frig pe coloană și în ceafă am avut cam de la ora 6 înainte de a începe ședința. De aia mi-am luat un capot de mine. Te-ai îmbrăcat. Da, când am spus de reptilian, chiar mă gândeam că poate s-o gândit să vină până aici în vizită. Păi de asta aia simțeai rece, că se pregătea
Era agitat, se agitase prea da, tare, da. Mhm, cred că da. Deci chiar a fost foarte interesant. Iar apropo de apă, am bănuit eu că mi s-a întâmplat ceva în nec, pentru că mie îmi place apa, dar am o frică deosebită să intru mai sus de genunchi, să zic așa. Și la mare am fost de nenumărate ori, Înțeleg. dar în limita în care mă oferă o siguranță să stau pe picioare, nu... Deci te-ai să regăsit mă- în descrierea Amaliei, înțeleg foarte bine, da? Da, iar cu mâna dreaptă, Așa. să vă spun drept, în ultimul an, 2 ani, am început să folosesc foarte mult mâna stângă. Mhm, ai Atât simțit, că nu scriu cu mâna stângă, pentru că, na, pentru că dar ai simțit dureri sau nesiguranță în mâna nu, dreaptă? Sau? pur și simplu, mai la îndemâna mie să folosesc mâna stângă decât mâna dreaptă, chiar și să prind cana de cafea și alte lucruri ce le Înțeleg, fac. ceea ce mâna înseamnă că tu nu prea ai folosit mâna dreaptă, având în vedere, în alte vieți, având în vedere accidentul pe care l-ai avut. Bun, Probabil hai că că da. ne-am lămurit foarte bine cu confirmarea ta de acum. Spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare, Maria. Sigur că da. Mulțumesc frumos. Închidem aici atunci. Și